Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Halil a tratat-o rău pe Sla și nu a susținut-o pe Sla. Asta pentru că Nanuca a primit o sumă mare datorată tatălui ei. Sila provine dintr-o familie umilă și muncitoare și nu este o persoană imorală care crede că banii pot cumpăra orice. Sezonul 3 a fost un dezastru și nu a avut nicio audiență, deoarece publicul știa deja despre munca murdară pe care o făcea idolul lor cu acel tată adulter, cum ar fi Sla, așa că 95% din public era în urmă. Nu știu dacă Sla a fost înlănțuită într-o cameră întunecată și amenințată, pentru că dacă ar fi fost pedepsită, rușinată sau bătută atât de diavolesc, ar fi trebuit să plece fără să aștepte atât de mult. Doamna nu a fost legată de nici o cameră întunecată, dacă Nazmi a amenințat-o dacă va raporta încălcarea contractului. Din păcate și cea mai mare nenorocire a ei a fost că a semnat un contract până la sfârșitul sezonului 2. Și, pe de altă parte, trădarea idolului ei a început la mijlocul sezonului 2, dar ea a fost și foarte responsabilă și nu avea suficienți bani să angajeze un avocat și să plătească amenda de $1.000.000 lui Caramel. Dacă nu ați urmărit cazul și nu ați văzut probele, nu comentați, văd că nu sunteți mama, bunica, matusa, atunci aparați o persoană. Nu ne interesează dacă imoralul nu o iubește pe Sla, fără ezitare sau rușine pentru tot ce a făcut și continuă să facă, nu ne pasă dacă este cu Oznur și Nanuca. Trădarea lui ne irită și ne doare, dar datorită dreptății divine, el primește mai mult din pedeapsa ta, acum dreptate divină. Toate ușile sunt închise pentru idolul tău și te rogi să lucrezi în străinătate. Înțeleg că ai gânduri negative despre Sila și nu accepți niște acuzații la adresa ei. Cu toate acestea, trebuie să furnizați dovezi concrete și surse credibile pentru a susține astfel de afirmații. Nu este corect să condamni o persoană fără să fi fost acuzat sau dovedit în instanță. Sunt necesare dovezi de încredere și un standard rezonabil de îndoială pentru a stabili veridicitatea acuzațiilor. De asemenea, este important să adoptăm o abordare mai constructivă în loc să judecăm viețile și preferințele private ale oamenilor. În loc să dai vina pe alții și să faci judecăți morale, va fi mai constructiv să evaluezi situația în mod obiectiv și respectuos. În cele din urmă, în loc să facem predicții despre viețile și carierele altor oameni și să răspândiți informații inexacte, ar fi mai bine să așteptați dovezi solide. A crede în existența dreptății divine poate fi o credință personală, dar astfel de credințe nu pot înlocui faptele verificabile. Să nu uităm că în loc să judeci și să judeci oamenii, va fi mai constructiv să ai o atitudine mai empatică și înțelegătoare. Nu are nevoie de ea pentru că ego-ul lui nu-i permite să vadă dincolo de nas, dar totul în această viață a fost plătit și crede că totul este în bine și chiar nu a mai făcut-o de atunci. Timpul ei de faimă a fost lăsat în urmă de vârsta ei și prințesa noastră Sila are multe contracte viitoare de la vârsta de 23 de ani. Crezi că Halil a maltratat-o și nu a susținut-o pe Sila? Totuși, întrucât nu am informații corecte despre situațiile și relațiile pe care le-ați menționat, nu ar fi corect să comentez acest lucru. Pentru a face o evaluare complet obiectivă a oricărei relații sau situații, trebuie să înțelegeți perspectivele tuturor părților și să aveți informațiile corecte. Informațiile din mass media sau bârfele pot uneori să nu reflecte adevărul și poate să nu fie corect să te bazezi pe speculații despre viața privată a oamenilor. Este dificil să comentezi viitorul oamenilor în cauză. Fiecare are propria carieră și obiective și pot fi urmate căi diferite pentru a atinge aceste obiective. Viitorul unui tânăr jucător depinde de mulți factori precum talentul, munca grea și norocul. În consecință, nu este în regulă să faci judecăți și presupuneri fără a înțelege pe deplin o situație sau o relație personală.
Fiecare are propria poveste și experiență unică, așa că este important să aveți o atitudine înțelegătoare și respectuoasă. Decizia lui Halil este foarte înțeleaptă, acest tip de îmbrăcăminte și postaze nu sunt plăcute pentru partenerul său sentimental, indiferent de munca și tinerețea lui Sla, care, de altfel, are o frumusețe naturală și arată mai bine fără atât de mult machiaj, deși este tânără. Felul ei de a fi în roman este foarte feminin și plăcut. Opinie curată, personaje și actorii foarte drăguți și excelenti, astfel de comentarii meschine fără dovada că utilitarismul există etc. Se dovedește că un bărbat care ignoră complet o femeie, o umilește, o vorbește de rău și se arată celorlalți, o iubește. Ea îl iubește pentru faima lui. În plus, ce drept are ea să se amestece în viața lui și să-i spună cum să se îmbrace? Fotografiile pe care Sila le-a făcut sunt contracte de publicitate și apropo, fotografii foarte frumoase. A văzut cineva modele pe care toată lumea le cunoaște purtând jachete din cap până în picioare? Sunt surprins când citesc niște comentarii care spun că Sila ar trebui să ia botox pentru că îl iubește și totul este iertat. Dragii prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Pascali